În direct la DigiSport 1, Ceahlăul a tremurat serios pentru o victorie împotriva Voinței Sibiu. Ardelenii au avut prima ocazie a meciului la o fază în care șutul lui Lukanovic nu a nimerit ținta. Au urmat momente bune ale nemțenilor, iar Cebotaru a ratat după o centrare a lui Constantinescu. 2 minute mai târziu, Stana a executat periculos o lovitură liberă, dar Barna a fost neatent și scorul a rămas neschimbat. Golul a venit abia în prelungirile primei reprize, când Caius Lungu a fost faultat în careu, iar penaltiul a fost transformat de Grigore. Condusă la pauză, Ceahlăul a început excelent repriza secundă, iar Cebotaru a fost din nou aproape de a marca după o centrare expediată de Stana. Gazdele au reușit până la urmă să egaleze. În minutul 53, Bădescu l-a învins pe Dănălache la o fază în care portarul oaspeților reușise în primă instanță să respingă în fața lui Gafița. Ceahlăul s-a aruncat în atac și după 2 ocazii ratate de Constantinescu și Stana, moldovenii au reușit să dea lovitura în minutul 62. Pasa excelentă a lui Stana l-a lăsat pe Constantinescu singur cu portarul oaspeților, pe care l-a driblat înainte de a înscrie. Până la final, avantajul gazdelor a mai fost amenințat doar de lovitura de cap a lui Neguț din prelungiri și Ceahlăul Voința Sibiu s-a încheiat 2-1. E o victorie care ne-a mai descătușat puțin, e o performanță pentru Liga 1, e primul joc câștigat acasă, ne-a așteptat un joc greu încă de când am știut că vine o echipă organizată, așa s-a dovedit, 2 echipe mici, dar cu suflet foarte mare. Am intrat cu 1-0 la cabină, chiar discutasem de importanța celor primelor 15 minute din a doua repriză și exact acolo am pierdut jocul.